Moment poetic. Poeme eminesciene în lectura lui George Vraca. Înregistrare din Fonoteca de Aur a Radiodifuziunii. Și dacă... Și dacă ramuri bat în geam și se cutremur plopii, E ca în minte să te am și încet să te apropii. Și dacă stele bat în lac, adâncui luminându-l, E ca durerea mea să pac, înseninându-mi gândul. Și dacă nori deși se duc de iese în luciul luna, E ca aminte să-mi aduc de tine întotdeauna. Stelele în cer stelele în cer deasupra mărilor, ard depărtărilor, până ce pier. După un semn clătind catargele, tremură largele base de lemn, niște cetăți plutind pe marile și mișcătoarele pustietăți. Stol de cocori apucă și necuprinsele drumuri de nori. Zboară ce pot și lor în trecere, veșnică trecere, asta e tot. Floare de crâng, astfel viețile și tinerețile trec și se stâng. Orice noroc și întinde aripele gonit de clipele stării pe loc. Până nu mor, pleacă-te, îngere, la trista plângere plină de amor e păcat ca să se lepe de clipa cea repede ce ni s-a dat? Luceafărul, fragment. A fost odată ca povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele cum e fecioara, între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicelor bolți a pasul și îl îndreaptă lângă fereastră, unde în colț luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâini, astfel dorința e gata. El iar privind de săptămâni îi cade dragă fată. Cum ea pe coate și răzima, visând ale ei tâmple de dorul lui și inima, și sufletul îi se umple. Și cât de viu s-a prinde el în or și care sară spre umbra negrului castel când iau să-i apară. Și pas cu pas pe urma ei alunecă-n o daie, ce sunt cu recelei scântei o de văpai. Și când în pat se întinde drept copila să se culce, i atinge mâinile pe piept, închide geana dulce. Și din oglindă luminiș pe trupui se revarsă, pe ochii mari, bătând închiși pe fața ei întoarsă. Ea îl privea cu un surâs, el tremura în oglindă, că și-o urma adânc în vis de suflet să se prindă. Iar ea vorbind cu el în somn, oftând din greu suspină. O, dulcea nopții mele, domn, de ce nu vii tu? Vină! Cobori în jos lucea fără blând, Arunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând, și viața-mi luminează. Am transmis un moment poetic.